Pritom jedna z najväčších civilizačných víziev pre Slovensko je práve demografická kríza a starnutie obyvateľstva. Takže nechcem sa nikoho dotknúť, ale ťažko nám je zmeniť sa na tigrov, keď nás vek obmedzuje. Și paradoxal de fapt, una dintre cele mai provocări ale societății noastre este tocmai criza demografică pe care o confruntăm sau cu care ne confruntăm și e foarte greu să devenim un tigru dacă nu avem oameni, nu suntem în stare să fim numeroși. Takisto všetky tie veľké koncepty, ktoré tu pán profesor rozoberal, platia aj o Slovensku. Toate conceptele mari care au fost abordate sunt bineînțeles valabile și în Slovacia și pentru Slovacia. Predovšetkým na Slovensku moderné sa rovnalo priemyselné. În Slovacia tot timpul ceea ce a fost modern a fost egal cu ceea ce a fost industrial. Prešli sme si tými istými zmenami ako Rumúni, rýchlou stalinskou modernizáciou. Am trecut prin aceleași schimbări și modificări, precum a fost și în cazul României, o numit ca o modificare bruscă stalinistă. Tak ako Slovensko a najmä politická elita je do istej miery posadnutá národom, a takisto je posadnutá aj priemyslom. Exact și în Slovacia putem observa o anumită obsesie în ceea ce privește neamul naționalității. Toto je reprezentácia toho, čo je vnímané vo všeobecnosti ako moderné. Tí, čo ste z Bratislavy, tak veľmi dobre viete, že je to Eurovea, pár krokov odtiaľto. A toto sú obrazy našej súčasnej modernity. Aici puteți vedea niște exemple foarte adecvate și tipice, caracteristici pentru ceea ce înseamnă în Slovacia un modern sau ceea ce e modern. Obchodné centrum ako doplnok k mestu, kde sa vlastne má realizovať nejaký ten kolektívny spoločný život. Un centru comercial foarte modern, mare, care de fapt Considerat ca un loc exact, care de fapt social. face parte integrantă a unui oraș. Na Slovensku určite, keď povieme slovo modernizácia, znamená to jeho tradičný význam. În Slovacia, dacă spunem modernizarea, sigur ne referim la noțiunea originală, ceea ce s-a înțeles din asta Urobila som malý test, kvázi moderný malý test, a dala som si slovo modernizácia do vyhľadávaču do Google. Am făcut un mic test, un test foarte modern, pentru că am pus acest cuvânt, modernizarea, în Google, vedeți? Za 0,21 sekundy, ako vidíte, vyšlo vyše 341 000 odkazov na termín modernizácia Slovenska. Foarte scurt timp, după cum puteți vedea, 0,21 de secunde, au ieșit 341.000 de rezultate privind cuvântul modernizare. Čiže sme moderní. Slovacii, deci suntem moderni, foarte moderni. Deci modernizarea Slovaciei. Samozrejme, Google ako inteligentná mašina vám ponúkne ešte ďalšie heslá, keby ste svoj výskum chceli prehlbiť. Bineînțeles, Google fiind foarte inteligent și modern, vă oferă totodată alte posibilități, alte oportunități dacă ați vrea să completați sau modificați un pic același. A tie ďalšie návrhy boli industrializácia, Și alte propuneri erau industrializare, modernizácia Slovenska plus priemysel, modernizarea Slovaciei și industrie, industrializácia Slovenska, industrializarea Slovaciei, Slovensko-industrializácia. V každom jednom termíne bola industrializácia. Slovacia și industrializarea. Și orice noțiune care a ieșit a fost această industrializare. Keď som analyzovala tieto termíny ďalej, zistila som, že v zásade iba jedenkrát na 30 odkazov tam bolo slovo modernizácia Slovenska spojená s niečím iným ako s priemyslom. Și când am analizat acești termeni, am
aflat de fapt că doar o dată pe 30 de rezultate. Acest rezultat a fost strict legat doar de Slovacia și modernizarea și nu de industrializare. Deci fără să fie legat de industrializare, a fost foarte rar. Najzaujímavejší termín, ktorý som objavila, bol modernizačný dlh. Și un interesant termen pe care l-am descoperit a fost debit, o datorie de modernizare. Ktorý vyjadruje to, že naše školstvo je zadlžené kvôli internetizácii, kvôli nákupu nových počítačov a kvôli tomu sa nemôžu investovať prostriedky do učiteľov a do žiakov, kvôli technice. Și de fapt mi-a ieșit că asta este și cauza problemelor noastre în educație și în sistemul de învățământ, pentru că s-au băgat foarte mulți bani în această tehnică sau IT sector și nu au rămas bani pentru salarii învățătorilor și profesorilor. Deci chiar asta am mâncat cel mai multe financiare. Modernizačný dlh má také, je to podivuhodné spojenie, ktorý vyjadruje obetovanie sa človeka technike. Datoria modernizării, de fapt, ar putea să însemne și un fel de sacrificiu, cum omul se sacrifică pentru tehnică. Technologii noi. Znovu len počiarknutie toho, čo som povedala, že na Slovensku sa moderné stále rovná priemyselné. Pot să subliniez din nou că în Slovacia se poate spune că ceea ce e modern este egal cu ceea ce e industrial. Súvisí to s tou vlastnou seba-identifikáciou, že Slovensko je tým tatranským tigrom, lebo tu máme 3 veľké automobilové podniky a vyrábame najviac aut na obyvateľa na celom svete. Dar este strict legat de faptul și de autoidentitatea, identificarea care înseamnă că avem aici 3 fabrici foarte mari care produc mașini sau autovehicule și putem să spunem că suntem cel mai mare producător de mașini pe un locuitor. Z tohto hľadiska samozrejme to, že naša politická elita stavila iba na jeden spôsob rozvoja. Din acest punct de vedere și luând în calcul faptul că elita noastră politică a optat doar pentru o direcție sau un tip de dezvoltare economică sau tehnică. Je to veľmi krátkodobá stratégia, lebo tak ako skrachoval Detroit, môže skrachovať aj Slovensko. Trebuie să constatăm că este o strategie foarte rea sau unilaterală, pentru că, după cum puteți vedea, ce s-a întâmplat cu Detroit, este o strategie chiar foarte rea. V zásade tento koncept, toto chápanie modernizácie je také dominantné, lebo sme boli chudobný, nerozvinutý národ, rovnako ako to bolo v Rumunsku. Și acest concept sau această percepere a modernizării este tocmai așa, pentru că purtăm cu noi acest sentiment sau această senzație că eram subdezvoltați sau înapoiați și acum a venit șansa să devenim altfel. Exact cum spus. Preto sa tak snažíme, preto moderné veľmi spájame s tým materiálnym, technickým a technologickým pokrokom. De asta ceea ce e modern legăm strict cu ceea ce este și tehnic, industrial și ceea ce e în progres. Aspectele materiale ale vieții. Na človeka sa zabudne. Și se cam uită la ceea ce e bun. Otázka samozrejme je, keď máte takýto obraz nášho hlavného mesta. Și dacă vă uitați la această imagine care oglindește capitala noastră, v pozadí sú naše obľúbené paneláky zo štátneho socializmu. Dacă în spate puteți vedea niște blocuri tipice din vremea comunistă. V strede je rieka Dunaj, to je vlastne ten najstarší spôsob efektívnej dopravy. În mijlocul este Dunărea, foarte bine cunoscută și este de fapt un mijloc cel mai tipic și efectiv al transportului. Cezeň nám ide moderná diaľnica. Nás traversează o autostradă foarte modernă. A ešte nám zostali nejaké stromy. Și poate n-au rămas și niște pomi. Neviem, moderné, nemoderné, postmoderné, alebo stále iba periféria. Modern sau postmodern sau nemodern sau doar periférie.
Záverom znovu by som len zdôraznila, že na Slovensku sa moderné rovnalo a stále sa rovná priemyslovému. Deci în sfârșit aș vrea să fac concluzie, repet, și vreau să subliniez că ceea ce e modern făcut în Slovacia însemna și ceea ce este studiat. Také hodnoty ako jednotlivec, demokratizácia, sloboda sú z našej verejnej diskusie odsunuté. Valorile precum este democratizarea sau ființa umană independentă sunt cam excluse din discursul comun al societății. Ako znovu ilustrujem, z veľkej časti za tento verejný diskurs môže politická elita. Și în mare măsură pentru asta este responsabilă elita politică. Zoberme si len jeden dokument o modernizácii štátnej správy, ktorá by mala byť vlastne pilierom práve toho, o čom profesor hovoril, o právnej kultúre, právnom štáte, zmluvných vzťahoch. Dacă luăm ca un exemplu, de fapt, acest subiect, precum este economizarea sau informatizarea, o blocare care ar putea să fie chiar o dovadă clară a unei încercări de a susține relații contractuale și alte valori care sunt cu totul altfel. Ako vidíte z tých cieľov, stačí iba zabezpečiť znovu materiálny, technický rozvoj a všetko bude v poriadku. Puteți vedea, ajunge să asigurăm realități materiale și tehnice și totul să fie în regulă. Tým moderným administratívnym jazykom sa o ľuďoch hovorí ako o ľudských zdrojoch. Și prin această limbă modernă despre oameni se vorbește ca despre niște surse umane. To, čo je veľmi signifikantné a čo hovorí o tom politickom klientelizme, je, že medzi priority tohto dokumentu sa dostalo aj sociálne zabezpečenie volených predstaviteľov miestnej samosprávy po ukončení výkonu funkcie. Ceea ce e foarte clar și dovedește, de fapt, atitudinea lor este că în acest document a reușit să intre și asigurare socială a unor reprezentanți care au fost aleși ca fiind autoritate locală după ce vor termina funcțiile. Și încheie mandatul. Aleși neapoi după ce își încheie mandatul. Je povinnosťou občanov sa postarať o to, aby politici, ktorí odídu z politiky, sa mali dobre. De fapt, este obligația cetățenilor ca să aibă grijă că după ce politicii vor încheia mandatul să stea bine. Ako by nestačilo, že si už hodne pomohli počas výkonu svojej funkcie. Ca și cum nu aș fi fost de ajuns că deja și-au ajutat foarte mult prin deluarea funcțiilor. Pri tejto analýze mám už len poslednú poznámku na okraj. Și o noțiune de margine, în ceea ce privește acest subiect, že naozaj v tom veľkom materiáli, ktorý má 10 000 slov, sa slovo občan vyskytlo len 9 krát. În acest material foarte larg și mare, care avea mai multe 10.000 de cuvinte, cuvântul cetățean a fost prezent doar de 9 ori. A predsa reforma štátnej správy má slúžiť práve občanom. Și totuși reforma administrației publice ar trebui să aibă ca scop, în primul rând, serviciul cetățenului. Pritom, aký dôraz naša politická elita dáva na modernizáciu v zmysle internetizácie, informatizácie, elektronifikácie, no skoro ako Lenin so svojou elektrizáciou, myslím toho. Faptului că competenții, cum face mare accent tocmai pe această internetizare, industrializare și nu știu ce tipe de izare, e foarte, ca și cum ar fi fost în cazul lui Lenin, care a pus accentul tocmai pe elektrizare. Pritom politická elita zabúda na tento imidž Slovenska, ktorý jasne ilustruje stupeň našej nevyrovnanej modernizácie pri najmenšom. Elita politică cam uită sau nu ia în calcul alte a societății noastre și realitatea care o gândesc clar și diferențe.
Ak by som mala ako politológ niečo hovoriť o slovenskom spôsobe modernizácie, tak trebuie să spun ceva, fiind politolog, despre modul slovac al modernizării. Tak chcela by som odkázať trošku na Vladislava Vančuru, že vlastne máme trochu nešťastný spôsob modernizácie. Aș vrea să fac referire la domnul Vančura, care a spus că scopul sau modul nostru, modalitatea noastră de a se moderniza este un pic nefericit. Am fost scriitor. Da, nu m-aș vrea să scriitor. Lebo to, čo sa tu robí, prináša len potravu pre vzťahy medzi patronom a klientom. Ceea ce se de fapt întâmplă aici, ce se face aici, de fapt, furnizează hrană pentru această relație nu chiar sănătoasă între client și patron. Medzi politikmi a finančnými skupinami alebo rôznymi IT, predovšetkým IT spoločnosťami. Între politicieni și niște grupuri financiare foarte puternice care sunt ascunse sub niște firme IT. Ak sa niekto na Slovensku dopustí omylu Dacă cineva greșește în Slovacia a chápe modernizáciu ako depolitizáciu, și percepe modernizarea ca o depolitizare, tak je napokon odsunutý na vedľajšiu koľaj. se pune pe linia a doua, marginalizat. Lebo tak ešte pred takými 14 rokmi Slovensko malo celkom slušný zákon o nezávislej štátnej správe. Pentru că încă acum 14 ani Slovacia are o legislație destul de bună privind independența Legea funcționarului public. legea funcționarului public. Ktorý práve vo vzťahu s prekonávaním minulého režimu Pentru a trece peste regimul trecut, mal zabezpečiť, trebuia să asigure aby štát neslúžil politikom, ca statul să nu slujească, să nu se servească ale občanom. politicienilor, ci cetățenilor. V tomto zmysle v zrušení ako Úradu pre štátnu službu, ale aj novelizácii zákona majú na hlave, teda maslo na hlave všetky naše politické strany. Și în acest caz vorbim despre faptul că s-a de fapt abrogat această lege și nu mai este valabilă, nu mai este în vigoare, sunt vinovați chiar toți politici. Novelizácie vlastne pomohli, ako to Lubomír Plaj veľmi dobre povedal, urobiť z politických strán personálne agentúry, to znamená dosadzovať svojich stúpencov, svojich členov na miesta v štátnej správe. Și din aceste novelizări, de fapt, s-a ajuns la realitate, după a spus și domnul Plai, că prin această novelizare s-a ajuns la instituționalizarea faptului că din partide politice au devenit niște agenții personale care pur și simplu furnizează oamenii lor în poziții care sunt libere. V tomto kontexte je iba jedna dobrá správa pre Slovensko. În acest context, din păcate, există doar un mesaj pozitiv pentru Slovacia. Oveľa modernejšie Česko je na to vlastne takisto. Cehia, deși mult mai modernă, îmi spune că este în aceeași situație. Lebo ani pri súčasnej novej českej vláde neverím, že politici majú záujem o nepolitickú, profesionálnu štátnu správu. Pentru că chiar dacă acum au guvernul nou, nu sunt convins, chiar nu cred că politicieni care sunt acum la putere sunt interesați în mod serios să fie niște politicieni profesioniști și să aibă ca interes principal o administrație publică liberă și independentă. Ten posledný imič Slovenska je taký optimistický, ale za to môže Anka. Imidžul, ktorú chcem povedať Slovačia, imaginea Slovačiei je destul de optimistă, dar Anka, reakcia Anka sa asta. Snáď sa mladej generácii podarí ako naskočiť, chytiť nejaký skok, ktorý by ich doviezol do krajiny, kde je menej korupcie a možno trochu viacej liberalizácie. Poate generația nouă sau tânără va reuși să prindă un autostop sau
vânt nou care va aduce undeva unde poate corupție mai mică și societate mult mai Ďakujem. mulțumesc mult Ďakujem pentru veľmi pekne. A teraz musím vysvetliť, prečo som vybrala tú fotku a by som explikovať, prečo mám esa časť fotografie moc speciálne, máme tým partnerovej sympatické republiku Slovačia. Nie preto, že nadýchala máme ten tričko zo Slovensku, tak tu, ale hlavne preto, že tam je diaľnica. Na principálne druhá povesť autostrada. Și am să încep discuția cu domnii profesori cu această întrebare. Cesta pe veterieni, nie veterieni. De la ușă seară de clasa 1. Și am să încep discuția cu domnii profesori adresând o întrebare clasică. De ce în Slovacia și în România regiunea Slovensku a ajuns cu infrastructura, hlavne cesty, șoselele, autostrăzile sunt considerate un simbol al modernității. Prečo táto infraštruktúra je taký symbol modernizácie krajiny? To začíname vlastne na tom, sekundou.